Dumnezeu a pus în fiecare om două semințe. Puțini oameni înțeleg asta. Un tânăr s-a dus într-o zi la un bătrân înțelept și l-a întrebat: „Spune-mi, de ce unii oameni ajung buni și luminoși, iar alții devin plini de răutate?” Bătrânul nu i-a răspuns imediat. A scos din buzunar două semințe și le-a pus în palma tânărului. Apoi a spus: „În fiecare om există două semințe. Una este semința binelui, iubire, răbdare, credință și bunătate. Cealaltă este semința răului, mândrie, invidie, ură și egoism.” Tânărul a privit semințele și a întrebat: „Și care dintre ele va crește?” Bătrânul a zâmbit și a spus: „Cea pe care o uzi în fiecare zi, pentru că viața este exact ca o grădină. Dacă hrănești răbdarea, va crește pacea. Dacă hrănești ura, va crește suferința. Dacă hrănești credința, va crește puterea sufletului. Dar dacă hrănești mândria, vei pierde liniștea.” Adevărul este simplu. În fiecare zi, prin gândurile și alegerile noastre, noi decidem care semință va crește în noi. Și după un timp, acea semință devine omul care suntem. Dacă vrei ca algoritmul să nu te priveze de astfel de pilde, scrie în comentarii cuvântul semințe. Viața nu te schimbă peste noapte, dar fiecare alegere este o picătură de apă pentru o semință, iar la final vei culege exact ce ai udat. Dacă această pildă ți-a dat de gândit, urmărește Bărbatul cu citate.